Dragi prieteni, azi vă invit la o savuroasă tocăniță de vițel țărănească, simplă, cu ingrediente la îndemână, ceva bun tare. Să începem! Am aici carne de vițel tăiată deja cuburi, în general este o carne macră cu foarte puțină grăsime. Am curățat, spălat și tăiat cubulețe, 3 cepe galbene, am spălat 3 ardei, i-am curățat de cotor și sâmburi și am tăiat pulpa cubulețe. Într-o cratiță încăpătoare am încins 2-3 linguri de ulei și am pus ceapa la călit, amestecând des, circa 10 minute până se înmoaie și capătă un aspect translucid. Moment la care adăugăm și ardeiul, călindu-l până când se înmoaie. În această perioadă e risc să se ardă ușor, așa că supraveghem atent, potrivim focul și amestecăm des. Pentru a preveni arderea puteți picura puțină apă, eu prefer să evit asta, dar nu e greșit, doar că schimbă nițel gustul legumelor, dar e o alternativă bună dacă vreți să evitați multă prăjală sau dacă vă temeți că nu puteți evita arderea legumelor altfel. Și ardeii sunt gata. E momentul să adaug carnea pe care o călesc la oaltă cu legumele, amestec des până când carnea se deschide la culoare pe toate părțile. Sting totul cu un pahar de vin alb sec, las să fiarbă câteva minute până se evaporă tot alcoolul. Între timp, puneți pe un alt ochelar a gazului o oală mică cu apă la fiert. Acesta e un truc învățat de la sacra mea, să am întotdeauna apă fierbinte la îndemână când gătesc vițel. Ea e convinsă că dacă adăugăm apă rece peste carne, aceasta se va întări. Din același motiv nu adaug nici sare de la început. Nu sunt 100% sigură că aceste două detalii au substrat științific. Sunt curioasă să-mi spuneți și voi, dragi prieteni, dacă procedați cumva altfel. Oricum, apă fierbinte pusă în tocană nu are cum să strice la orice carne. Abia eliminăm din start timpii morți cât așteptăm să dea lichidul adăugat în fiert. Așa că, după părerea mea, e un truc de aplicat la orice tocană ca să meargă treaba cât mai bine. Alcoolul din vin s-a evaporat, așa că adaug apa fierbinte, pun cât să acopere carnea cu 2 degete. Am adăugat și 2 lingurițe de boia dulce și piper după gust. Boia am pus-o aici mai mult pentru culoare, dar în cazul în care gătiți tocana aceasta iarna și nu aveți ardei proaspăt, îl puteți înlocui doar cu boia, dar adăugată după ce am călit ceapa și carnea și nu o lăsăm să se călească mult, deoarece devine amară. Așa că, imediat după ce am adăugat paprika, amestecăm puțin, după care adăugăm vinul. Tot ce avem acum de făcut este să acoperim cratița cu un capac, să dăm focul încet, în așa fel încât mâncarea noastră să se gătească în clocote mici și constante. Timpul de gătire variază de la caz la caz, în funcție de calitatea cărnii și de vârsta animalului. Singura metodă de a afla cu adevărat dacă e făcută e să gustăm. Carnea nu trebuie să aibă o textură gumoasă, tare, ci fragedă și ușor de tăiat, cu o textură moale ce se topește în gură. Tocmai asta e textura pe care o am eu acum la cărniță după o oră jumătate de preparare. Când carnea e gata, adaug o roșie tăiată cu bulețe. În loc de roșie puteți folosi o lingură de pastă de roșii pentru a se găti. Roșia mai are nevoie de circa 10 minute, timp în care am pus și sarea. De fapt a pus-o soțul, dacă vă uitați atenți vedeți că sunt mânuțele lui băgăcioase pe filmuleț. Tot el a adăugat și 2 frunze de dafin pe care eu nu le-am pus pentru că nu-mi plac. I-am zis că le pune degeaba acum, dafinul are nevoie de timp să-și dezvolte aroma, dafinul e una din sursele de dispută la noi în casă, eu îl detest, el îl adoră, amestecăm des acum, sosul s-a îngroșat, mai picurăm apă dacă este nevoie. Tocana noastră este gata, o luăm de pe foc și abia acum adaug 5 căței de usturoi zdrobiți. Nu îi pun cât tocana e pe foc, deoarece le-ar lua din iuțeala specifică. La final, pentru un gust proaspăt, presar o legătură de frunze verzi de pătrunjel tăiate mărunt și tocana noastră e gata de savurat. Merge grozav alături de o garnitură de cartofi, orez sau măliguță, un adevărat deliciu. Nouă ne place tare mult această tocăniță tradițională, chiar dacă nu este o rețetă rapidă, compensează din plin printr-un gust savuros. Vă aștept cu impresii după ce încercați rețeta. Vă aștept la povești în comentarii.
O zi minunată îți doresc în continuare! Bye bye!